Țara moților e o țandură de aur, o frântură dintr-o floare de mină, lucind în chiar inima țării. Aici bate inima libertății în Transilvania, spunea Eminescu, și în curgerea istoriei această inimă a trimis în trupul patriei speranțe, energie, sânge, a trezit din amorțeală, a îndemnat la răscoală, a făcut să plutească deasupra pământurilor noastre cuvintele ce dau nume libertății și frăției. Memoria acestor eroi, președintele Nicolae Ceaușescu le-a adus omagiul său și al țării, plantând un alt gorun, un gorun pentru viitor, simbolizând și fiind chiar continuitatea firească a istoriei în prezent. Amintirea lui Avram Iancu este păstrată aici, în țara Zărandului, cu o pioșenie sfântă, dar atât de firească, încât ascultându-i pe moți vorbind despre craiul munților, ai impresia că n-au trecut 110 ani de la moartea sa. N-au trecut nici măcar câteva secunde. Aici nu putea să treacă, pentru că Iancu se mai plimbă încă pe la Hălmagiu, pe la Câmpeni, pe la Baia de Criș, încât n-a ajuns să știe unde e casa lui Ion Stupină Brutarul, nici treptele acestea pe care într-o dimineață n-a mai fost. N-a mai fost doar pentru sine, el fiind mereu în preajma noastră. Clopotul a bătut neîntrerupt 3 zile la Țebea, dar se spune că Iancu e doar plecat până la Vidra să-și vadă maica. La Țebea, Teodor Dragoșa, care la 18 ani a mers până la Bălgrad să facă unirea cea mare, înțeleptul sfătosul Baci Toader îți poate spune o taină. Iancu abia a trecut să-l vadă pe Buteanu și să sfătuiască cu Simion Groza tribunii săi de nădejde. Și cum se poate altfel, când a scris cu mâna sa la Câmpeni în 20 decembrie 1850: unicul dor al vieții mele e să-mi văd națiunea mea fericită, pentru care, după puteri, am și lucrat până acum. Voiesc, dară, și hotărât dispun ca, după moartea mea, toată averea mea mișcătoare să treacă în folosul națiunii pentru ajutor la înființarea unei academii de drepturi, crezând că luptătorii cu arma legii vor scoate drepturile națiunii mele. Aici, la Brad, istoria începe de mai bine de 2000 de ani. Dovezile subpământene ale celor ce căutau să scoată lumina condensată în roca muntelui, însumând peste 2000 de kilometri de galerie. Pentru fiecare an, un kilometru, făcut pas cu pas în piatra cenușie. Pământul păstrează în măruntaiele sale frumuseți unice, incomparabile. Trebuie să le simți, să le știi, să te înțelegi cu muntele pentru a le găsi și a le scoate. La Muzeul Aurului din Brad, valoarea exponatelor este întrecută doar de valoarea stropilor de sudoare omenească, sudoarea băieșilor de la Barza, Musariu, de la Roșia. Tovarășe inginer Grigore Verdeș, de fapt geologul șef al exploatării miniere Barza, v-aș ruga foarte mult să ne arătați câteva din cele mai valoroase exponate. Tot ce este aici este valoros, dar nu putem arăta totul. Cred că aici aveți și câteva lucruri unice în lume, aș putea să spun. Da, sunt. De fapt, fiecare eșantion este unic în felul său. Nu există două eșantioni. Dar aveți și o minune, mi se pare, nu? Da, este un cristal de aur deosebit de interesant prin mărimea și prin perfecțiunea sa, prin perfecțiunea fețelor cristalelor. Mai sunt câteva dendrite de aur foarte frumoase. Avem un eșantion care imită cumva conturul țării noastre. Și după aceea am văzut câteva lucruri, sau vedem chiar acum, câteva lucruri care imită lumea noastră de deasupra, de la suprafața Pământului. Pare să că natura nu vrea să se plictisească. Da, acum există și asemenea forme. Uitați aici o cățelușă, o rățușcă. Șopârlele, da, sunt de fapt niște unicate în felul lor. Toate cele văzute
sunt întâmplări fericite, accidente benefice ale naturii, dăruite, poate, oamenilor, drept răsplată pentru cine știe ce faptă anonimă, dar adevărată, eroică, cinstită. Eroismul zilnic se măsoară în tone, zeci, sute de tone de minereu, scoase la suprafață de oameni aspri și generoși, asemeni munților ce le aparțin de drept și de fapt. Cu siguranță, aurul adevărat, cel care nu-și pierde lucirea niciodată, cu atât mai puțin valoarea, este munca oamenilor. Luminițele ce le poartă în piept nu sunt altceva decât frânturi din frumusețea lumii de afară, ce trebuie să se întâlnească cu minunăția lumii din adâncuri. Ne aflăm la întreprinderea minieră Barza, în momentul în care o echipă de mineri formată din trei, așa este aici, părăsesc abatajul. Aș vrea să vă întreb, tovarășe Feier, sunteți mai în vârstă, aveți o experiență bogată. De câți ani sunteți în mină? De 21 de ani. Aș vrea să vă întreb, ce înseamnă să fii miner? Știu că sunteți miner de frunte, așa mi s-a spus și sunt convins că e adevărat, dar aș vrea să-mi spuneți ce înseamnă să fii miner. Să fii miner înseamnă să fii om cu un caracter puternic, cu o înaltă conștiință, un om hotărât și cu o perfectă sănătate, că mina este o muncă mai deosebită și cere aceste caractere. Noi cei de afară știm că e foarte greu să lucrezi în mină, știm că aici sunt tot felul de lucruri pe care trebuie să le simți mai mult decât să le realizezi ca atare. Mina este plină de necunoscut, multe taine, multe minunății care sunt ascunse și trebuie scoase la suprafață. Cât aur a scos până acum? Am scos cantități importante de aur în perioada de când lucrez și la fel am dat și cantități importante de minereu. S-a spune că sunteți foarte bogat, nu? Aurul pe care îl scoatem noi de aici nu este numai aur, noi toți trebuie să fim bogați. Asta este foarte frumos, cum a spus. Tovarășe Junea, aș vrea să ne spuneți cum întâmpină detașamentul muncitoresc de la această întreprindere minieră, un detașament foarte puternic și care are realizări deosebite, cum întâmpină el, deci, Conferința Națională a Partidului? În vederea întâmpinării Conferinței Naționale a Partidului, colectivul nostru de muncă, toți oamenii muncii de la Barza, își unesc eforturile în direcția realizării într-un ritm susținut a tuturor sarcinilor de plan, a îmbunătățirii calității producției care noi o livrăm, respectiv a creșterii metalului, acest metal prețios atât de necesar economiei naționale, în general pentru înflorirea scumpe noastre patrii. Tovarășe Junea, sunteți tânăr și numele dumneavoastră înseamnă același lucru. Aveți tineri aici? Avem mulți tineri în cadrul întreprinderii, avem în jur de aproape 2000 și un detașament al tineretului bun, care muncește cu hărnicie pentru realizarea sarcinilor care le sunt încredințate. Înseamnă că mineri vor fi și de aici în continuare. Cum a fost de 2000 de ani, vor fi și de aici înainte. Da, da. Orașul vechi, orașul nou, orașul de sus, orașul de jos, Târgul Moțes se ține în altă zi. Astăzi e o zi obișnuită. Obișnuită și pentru primarul orașului, tovarășul Ionel Vlad. A sta de vorbă cu el înseamnă să-ți asumi un mare risc. Omul acesta are de făcut ceva important în fiecare clipă și, după câte am înțeles, și face. Totuși, aflându-ne aici, devenind brăden pentru câteva zile, trebuie să se ocupe și de noi. Suntem o realitate, iar primarul din Brad, așa cum sunt mai toți primarii României, este preocupat de realitate. Orașul Brad este una din vechile așezări românești. Sunt deja peste 2000 de ani de muncă omenească aici, o dovadă a continuității noastre incontestabile. Vreau să vă întreb astăzi, cum este Bradul? Ce înseamnă Bradul astăzi pentru noi? Într-adevăr, orașul Brad este una din vechile așezări moțești, care de-a lungul timpurilor, de peste 2 milenii, a cunoscut nobila meseria mineritului, a fost martorul unor evenimente remarcabile în istoria neamului românesc, a mișcării muncitorești și revoluționare. Așa de pildă, astăzi, treptele romane de la Musariu, vechile galerii din subteran, atestă cu putere
vechimea mineritului pe aceste meleaguri, unde din moș strămoș, din tată în fiu, se practică și se învață bărbăteasca meserie de miner. Ce este bradul astăzi? Vă repet ceea ce ne spun zecile de mii de vizitatori. Un oraș modern, o localitate înfloritoare. Tot al patrulea cetățean al orașului locuiește într-un apartament nou. Tot al treilea cetățean este încadrat într-o activitate economică și aproape fiecare om al muncii este încadrat într-o formă a pregătirii școlare și profesionale. S-au dezvoltat în anii construcții socialiste și alte activități în orașul Bradu, care cuprind un număr mare de oameni ai muncii. În cadrul uzinei de utilaj miner, a secțiilor de mobilă, de umbrele, de producerea pietrelor semiprețioase, activități meșteșugărești, prestări de servicii și multe altele. Bradul este unul din orașele cu un trecut impresionant. Totul la Brad e făcut cu temeinicie. Industria, școala, agricultura. Aici, într-o zonă montană, s-a realizat o seră cu o valoare reală de 6 milioane de lei, cheltuindu-se doar cu puțin peste 800 de mii de lei. Diferența? Diferența provine din munca patriotică a oamenilor muncii de la toate întreprinderile Bradului și nu în ultimul rând al elevilor de la liceul Avram Iancu. Au muncit aici minerii, metalurgiștii de la uzina de utilaj minier și reparații, de la fabrica de mobilă, de la cea de umbrele, de la transportul și construcții. Beton, fier, sticlă, muncă și inteligență înseamnă în cele din urmă pentru locuitorii Bradului bunăstare, bună aprovizionare, dovada unui simț gospodăresc adevărat. Temenicia cu care fac lucrurile oamenii de pe aceste locuri se vede și din cei 7 ani de funcționare neîntreruptă a unei forme de cultură inedită. Revista vorbită Agora, al cărui redactor, coordonator, inițiator și suflet pe deplin dăruit este Tiberiu Vanca, jurist la uzina de utilaj minier și reparații. Agora, a cărui deviză este În Agora, oamenii cetății împletesc un unde laur patriei, Agora împletește în această seară cel de-al 70-lea număr. Formă inedită și eficientă, înscrisă perfect în Festivalul Național Cântarea României, revista vorbită de la Brad cultivă frumosul, promovează instructivul, accentuează politicul. Asistenta medicală, Eli Oprișa, prezintă o fișă de dicționar muzical, Gherase Dendrino. Muncitorul Vasile Moraru, împreună cu Lucian Bumbea, interpretează o scenă din Mobilă și durere de Teodor Mazilu. Inginera Rodica Supurean recită din creația proprie, Agora a avut și are în fiecare ediție invitați din restul țării, oameni de cultură, de știință, critici de artă, istorici, scriitori. Antropologul Cantemir Rișcuțea prezintă o comunicare intitulată Etnoantropologie și continuitate etnică, rezultat al unor cercetări în chiar zona Bradului. Criticul de artă Radu Bogdan, autorul monumentalei monografii Ion Andreescu, prezintă o colecție de pictură și grafică Sorin Costina. Temenicia se arată încă o dată aici la Brad, în casa medicului Costina, care a reușit în mulți ani de studiu și selecție să alcătuiască o colecție excepțională de artă contemporană românească. Lucrări ce ilustrează evoluția stilului și gândirii plastice românești contemporane se întâlnesc într-o savantă și foarte explicită alcătuire. Este emoționant să constați că aici la Brad, în țara Zărandului, cultura românească are rădăcini perene și puternice, că sufletul și simțirea acestor oameni vibrează adevărat la frumos și valoare. Aceasta este posibil numai într-un climat bun, democratic, de prețuire a valorii supreme, omul. Orașul acesta, asemeni tuturor așezărilor românești, a cunoscut adevărată trezire la viață atunci când locuitorilor săi li s-au propus obiective noi, s-au trasat linii directoare de dezvoltare. Vizita din 1966 a secretarului general al Partidului Comunist Român, tovarășul Nicolae Ceaușescu, a însemnat un moment crucial în viața Bradului. Rezultatele concrete ale apelurilor și inițiativelor lansate atunci se văd în noul chip
al străvechii așezări românești din Zărand. Acum, în preajma alegerilor pentru deputați din consiliile populare, este foarte potrivit să întrebăm un deputat cum se pregătește pentru viitor. Tovarășe primar, ne aflăm în fața unui eveniment politic deosebit de important. Este vorba de alegerile de deputați pentru consiliile populare. Cum vă pregătiți dumneavoastră, cum se pregătește obștea din Brad pentru acest important eveniment politic? De fapt, pentru alegeri m-am pregătit încă din prima zi a mandatului încredințat, atunci când am depus jurământul solemn față de patrie, față de cetățenii orașului, când voi face pe deplin datoria, asumată și cu prilejul întâlnirilor permanente cu cetățenii orașului. De altfel, consider că munca este cea care cântărește activitatea unui om în fața oamenilor. Viitorul aici este pregătit temeinic. Privit de sus, orașul acesta, străvechea așezare românească, ne arată singur cum și încotro se va desfășura în următorii ani. Această țară, țară din trupul țării, este cu certitudine unul din nucleele de istorie și omenie care a făcut ca poporul și patria să rămână întregi, neștirbite, așa cum în adâncul minei stă un cristal pur ce va străluci, ce va fi scos la lumină. Lumina, care se așează acum peste munții Apuseni, peste țara Zărandului, peste așezarea moțească Brad, face ca trecutul să arunce la rândul său lumini înspre prezent și la oaltă să lumineze viitorul nostru al tuturora. Temeinicia este un cuvânt din firea lucrurilor. Aici, în preajma odihnei lui Iancu, a goronului lui Horia, a prezenței lui Crișan și mai ales în mijlocul atâtor oameni harnici și încrezători în viitor. Se spune că viața noastră este prea scurtă pentru a putea fi și măruntă. Aici, la Brad, oamenii pot să spună: e bine, avem în față viitorul, un viitor pregătit temeinic. Thank you.